Salut, eu sunt Florin și astăzi o să facem un challenge creat de un abonat. Challenge-ul se numește David Challenge, da, pentru că el pe abonatul acela îl cheamă David. Challenge-ul l-a numit David Challenge, în fine. David zice: îți propun să faci un challenge creat de mine. În acel challenge va trebui să găsești 5 obiecte date de mine. Obiectele sunt un dop de sticlă, o bucată dintr-o cărămidă, un lemn, o floare și o doză de Coca-Cola. Și el a mai scris în comentariu: te rog să pui în titlu numele de la challenge-ul meu. Astăzi o să facem challenge-ul tău, David, și sper să-ți placă. Nu uitați să vă abonați și voi la canalul lui chiar aici, pentru că am văzut că face gaming și da, are și el puțini abonați. Intrați și voi acolo și dați un subscribe. Și da, haideți să începem. Ok, nici n-am început bine și am găsit o bucată de cărămidă aici. Deci bucata de cărămidă o avem făcută poză, pentru că nu vreau să o iau în ghiozdan, pentru că da. Și am găsit și un lemn chiar aici. Avem și la ăsta poză. Și da, la sfârșit o să punem pozele cu tot ce am găsit. Deci am găsit lemn și cărămidă. Ne mai trebuie un dop, o doză de Coca-Cola, o floare și cred că atâta. Da, uitați o floare chiar aici, chiar mai multe flori, nu știu dacă astea sunt flori, dar în fine, arată ca niște flori. Avem și floare. Ia uitați aici. Ok, avem poze și cu floarea chiar aici. Și ne mai trebuie doar o doză de Coca-Cola și un dop de la o sticlă sau ceva. Ok, hai că o să revin când găsesc. Ok, tocmai ce am găsit și un dop de la o sticlă. Chiar aici avem poza cu el. Și da, haideți să luăm. De fapt, nu-l iau, că nici celelalte lucruri nu le-am luat. Dar vreau să vă zic că am găsit un dop. Ne trebuie doză de Coca-Cola și cred că nu are nimic dacă o cumpăr, pentru că oricum e sete și da. Sper să nu ziceți ceva prin comentarii, dar chiar nu pot face nimic, pentru că doze de Coca-Cola nu prea mai găsesc pe aici. Adică n-am găsit niciodată doze de Coca-Cola. Poate alte doze, dar de Coca-Cola nu găsesc. Așa că o să mă duc la un magazin și o să cumpăr o doză de Coca-Cola. Până acolo aveți un bike vlog. I don't like that. I leave, but then I come right back to you. So when it's the pool, now I'm supposed to live and roll me a joint. Oh, pour me a drink so I can get what's in it. Don't have to think no more. Get high as a plane, cause sober we try, but you're never same. And we know if we don't, we just stop fighting again. So drink, or we drink, oh high. Either we smoke, or we drink. But the only time that I'll fly is when we drop and we high. Oh my, smoke, or we drink. Either we smoking or we drinking or we at it. Ok, am găsit și doza de Coca-Cola, adică gen n-am găsit-o, am cumpărat-o, pentru că da, avem aici poza cu doza de Coca-Cola. Și da, dacă vreți să mai fac challenge-uri,
să creați challenge-uri, ca să vin cu o idee, originală. Și da, cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să dați un share pe Insta, pentru că mă ajută foarte mult. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Eu am fost Florin, m-am dus. Pua!